Salut prieteni și bun venit la un nou videoclip. De data asta din nou vorbesc în română, pentru că data trecută am încercat să vorbesc în engleză, dar prea mai decis să vorbesc română, nu mă întrebați și. Oricum, în episodul de azi să citim niște povești horror, că why not, se apropie Halloween-ul, mai avem încă puțin, ca vreo 3-4 zile. Și de data asta avem un invitat special, Daniel. Salut! Da, deci am prietenul meu Daniel cu mine. Posibil să se audă cam încet pe filmare, dar oricum, dacă ceva, da. Oricum, da, hai să nu mai stăm pe vorbe și să începem. Deci, prima se numește Nu te uita pe gaura cheii. Ok, nu ne uităm. Cum? Deci nu ne uită pe gaura cheii. Hai să vedem. Această legendă implică un bărbat care se cazează la hotel pentru câteva nopți. După ce obține cheia camerei, femeia de la recepție îl avertizează că există o ușă fără număr în drumul spre camera sa. Așa cum era de așteptat, bărbatul nu are voie să intre în camera respectivă, iar tocmai această interdicție îi stârnește curiozitatea. Bărbatul decide să se uite pe gaura cheii, pentru a vedea ce se află dincolo de ușă. Vede o cameră obișnuită de hotel și o femeie foarte palidă, rezemată de perete. Nu-mi place, nu-mi place. Ok. În ziua următoare, ca și cum nu ar fi fost suficient, se uită din nou. De data aceasta, vede doar culoarea roșie și bănuiește că femeia a acoperit gaura cheii cu ceva, pentru a nu mai fi spionată. Femeia de la recepție îi mărturisește că, în urmă cu mulți ani, un bărbat și-a ucis soția în camera respectivă, care acum este bântuită de fantoma sa. Se spune că fantoma este foarte palidă, cu excepția ochilor foarte roșii. Holy. Nu, dar îmi dă chill-uri, dacă știi și asta. Like, într-un fel, piele de găină. Holy shit. Nu chiar. Bă, dar, adică e o legendă, dar bă. Și închipuiți, singurul lucru care nu-i palid, sunt ochii roșii. Și când s-a uitat al doua zi prin gaura de la cheie și era acolo. Roșu. Ok, hai să trecem la următoarea. Unde merg copiii răi? Unde merg copiii răi? Ok, hai să vedem. Ok, asta e cam mare. Ok, hai să vedem. Deci, unde merg copiii răi? Această poveste e similară celei precedente, dar descrie un fotograf care vrea să afle mai multe despre un show pe care îl urmărea atunci când era copil. În timpul războiului din Liban. Emisiunea avea jumătate de oră și avea imagini foarte bizare, menite și mențină cu minți. Inițial, aceasta credea că emisiunea este o metodă prin care media ține copiii sub control, căci morala fiecărui episod se învârtea în jurul unei ideologii strice, de tipul copiii răi se culcă târziu sau copiii răi fură mâncare din frigider noaptea. Totuși, scena finală din fiecare episod era cea cu adevărat ciudată. Camera s-a apropiat de o ușă veche, de metal, și pe măsură ce se apropia mai mult, țipetele se intensificau. Atunci când țipetele ajungeau la volumul maxim, apărea propoziția, aici merg copiii răi.
Cumva, fotograful a reușit să ia urma studioului în care se filma emisiunea. Deși locul arăta abandonat, ușa infarmă a copilăriei lui era încă acolo. A descoperit în spatele ei o cameră plină de urme de sânge și oase, precum și un microfon care atârna în mijlocul camerei. Mamă, eu și să mă tem. Ok, să continuăm? Bă, nu știu să continuăm. Cred că da. Ok, bă, da, asta cam a fost tare scary. Ok, statuia îngerului. Ok, hai să vedem ce cu asta. Asta e ultima. Ok. Această poveste este deja clasică și începe cu un cuplu care decide că vrea să iasă o seară fără copii. Așa că sună Bona pentru a avea grijă de ei. Atunci când aceasta ajunge, copiii deja dorm. Așa că decide să se uite la TV. Pentru că singurul TV din casă era în camera părinților, i-a sunat să le ceară permisiunea. Printre altele, a întrebat dacă poate acoperi statuia cu îngerul, pentru că o face să se simtă inconfortabil. La auzul acestei rugăminți, tatăl i-a spus să scoată copiii din casă urgent și să sune la poliție, pentru că nu există nicio astfel de statuie în casă. Atunci când ofițerii au ajuns, Bona și copiii erau morți, iar statuia dispăruse. Oh my god! Asta cam a fost și mai scary. Nu, băi, cea mai scary pentru mine a fost înainte de asta. Da, bă, da. Holy shit. Gabriel. Oricum, cam... Trebuie să mai postăm. Da. Da, cam asta s-a terminat de-amu site-ul. Bă, da, au trecut de-amu 7 minute și de rapid. Da, oricum. Cam asta a fost episodul. Doar o mică citire. Să fim și noi o leacă mai speriați de Halloween. Halloween poate să facem ceva mai special, nu știu. O să mă gândesc. Oricum, până atunci, da. Doar 7 minute, nu cine știe ce, am citit și noi niște povești. Dacă vreți să las linkul la site-ul în descriere, să puteți citi și voi. Da, cam asta a fost. Mulțumesc de vizionare și să aveți o zi bună. Bye bye!